pâine, 20 pâini te să mănânci. 20 pâini. Ea nu mai ia nimeni, că mănânc mult până vreau. Hai să face și un dat după pomană. După După pomană un dat. După Asta pomană. bag-o la Luca, asta Da, de mine, la 5 dimineața. Hai după pomană bag un dat. Fă un dat după pomană. Pilaf. Am pilaf. Hai repede, hai că fură. Ia aici. Că-ți fură ăștia mâncarea, Viorel. Ducă mai bun, hai. Ștefanie o dă Viorel pomană mare, face pomană mare. Nu, adică Nu, adică mănâncă... E foame lui Nuța, face adică grătar mănâncă... mai târziu și le... Nu, e foame lui Grasa, Face mă. grătar cu... Ei, E foame lui Grasa. dar e Mor de bea nebunul, bă! bagă! Și cum mă să vezi cum o niță țipis de pe casă? Ei, de ce? Hai mănâncă, lasă-mă să mănânce, nu vă dați mie mă la masă, nu dați la masă. Nu dați, nu dați mie. du-te dracu, nu mai dai mie că Hai să facem un dat, hai să facem un dat. Opa, opa. Păi la pomană dați, bă, prostule. Salam, mă. Stai mă să facem o melodie amândoi. Lasă-l mă să mănânce, bagă repede, bagă repede. Bagă repede, nebunule. Că ce foame e. Acum ce foame e la nebun, bă, fii atent ce foame e. Fii atent ce foame e la nebun. Bagă că cu toți. Aia și mărică. Hai, gata. Hai, bagă. Stai, bagă de mâncarea mea. Știi, da? Aruncă, că nu mai mănânc la aici. Dar ce nu e ciorbă de fasole, de pui? Mai dă-te, drag! Pomana lui Viorel. Pomana porcului. Ce bun e bunul, bă, ce faci? E mor de bea nebunul. E mor de bea nebunul, bă, ia uite-l, bă, e mor. Eu știu cum. Pe băutură, pe băutură. La curve, la curve. Unde e, mă? Cu cine vorbești, cu ăla aia? Gata. Pe mănâncă pe aia. Și la așa nu le dai să mănânce? La țigan, la pomană, uite țiganii la pomana lui Viorel. Unde ești, mă, că nu te mai văd? Toți țiganii la pomana lui Viorel. Da, bă, de filmează după ce au de Bă, vină, mă, să mănânci aici, pum. Haideți, mă, la pomana lui Viorel. Hai, dă-te,